Bună, eu sunt Darian, bine v-am regăsit pe canalul Dorian Drones and Games, iar astăzi vom face un video în care vom testa limita de zbor a bateriei de la DJI Mini 3. Practic, vom lua limita de pe cutie, care este de 30 de minute și vom zbura drona cât mai mult, o vom solicita, vom face anumite quick shot-uri și o vom zbura cât mai mult pentru a observa cât de tare se duce bateria. Încercăm să facem mai mult de 30 de minute, să vedem cât ține ea cu adevărat. Sper să vă placă, nu uitați să dați like, share și subscribe. Hai să începem. Aceasta este bateria pe care o voi supune la test astăzi. Este bateria originală a dronei, cea cu care vine din pachet. Acum sperăm să reziste cât mai mult. Din momentul acesta, start! O voi duce sus, o voi ridica. Ea acum este în zbor, deci practic ea zboară. Doar că să prindă puțin sateliți, dar fac asta în zbor ca să nu economisesc timp. Ca să economisesc timp. Perfect. A prins toți sateliții. Perfect. O voi zbura stânga, dreapta. Voi merge cu ea doar ca să obosesc. Merge și mai sus. Mergi puțin mai încolo cu ea. Sunt acum pe cinematic, nu vreau să o zbor foarte rapid. Și o să dau pe sport acum. E dată pe sport. Da, suntem la 1 minut 42 și drona are 92% acum. Mai fac câteva cadre pe aici. Chestia e că trebuie să obosesc. Asta e scopul meu. O duc și sus și jos. O dau și mai sus acum. Merg și pe bătcă. Este bătca, așa se numește acest deal din fața mea. Am mai apărut în niște quick shot-uri. Ok, am ajuns la 120 de metri. Am mai apărut în niște quick shot-uri din videourile mele anterioare. Acest deal a apărut iarna la un video, la un short cu videouri de iarnă. A apărut cam în toate videourile cu drona mea. Inclusiv în primul meu video. Aici sunt niște case pe bătcă, pe deal aici. Ok, credeam că mi s-a dus limita. Așa, văd că pe aici sunt niște case. Pot să fac niște videouri, să cobor puțin mai jos și să filmez ce e pe acolo. N-am fost niciodată, nici nu știam de ele. Acum am coborât camera în jos și le-am văzut. M-a întrebat cineva mai de mult în comentarii unde filmez eu aceste
aceste zone. În județul Neamț, undeva la intrare sau la ieșire, depinde cum o iei. E o zonă aici în Neamț în care filmez. Râul acesta este râul Bistrița. Da, e 80% în momentul de față și a restat 4 minute. Deci rezistă mult. Ok, merg acolo până unde e grămada aia de lemne. Unde a rămas după inundație. Această grămăjoară, mă întorc înapoi. Ok. E cu interesant de să... Nu sunt interesant aici, ce e aici? Dar de curiozitate. Ok, e o groapă. Probabil să faci un foc acolo sau ceva. O folosesc localnice. Pentru a face focuri sau ce doresc ei să facă. 74% în momentul de față. Aici sunt eu. Să văd dacă mă pot filma și pe mine. Fac cu mâna. Ok, puțin pe jos. Puțin mai în stânga. Puțin mai jos. Nu uitați să dați like și share și subscribe. Ok, a ajuns aici. Hop. Dacă pot să fac și mie un mic video. Mai bine zis un filmuleț mic. Ok, pe cinematic. Viteză mai mică pe aici, pe lângă case. Ok, puțin mai încoace, puțin mai jos. Puțin mai în față. Ok. Dau cu zoom-ul. Aici sunt eu. Da. Mă dau la pe sport să urc cu mai mare viteză, să obosesc cât mai mult. Cred că cel mai bine ar fi să fac niște ture față-spate, față-spate, față-spate. Da. Max altitude reached. 7 minute și ea este 67%. Și am luat niște cadre destul de frumoase. Acolo, aici este pădure, se numește Lostia. Încolo, așa, unde fac eu acum așa, sus, jos, este Fraseniul. Și dincolo, unde fac eu acum sus, jos, este Mădeiul și Borca. Râul Bistrița. Acolo era mai de mult, adică este, numai că e cam distrusă de apă, de viitură când a venit. Ca un nu știu cum să zic, o locație, nu pot să zic pensiune pentru că nu e pensiune, un aranjament, o locație, ca un restaurant, se numea La Pontoni și a fost destul de afectat pentru că este aici pe zona apei. Max altitude reached. Ok. Cobor și aici puțin mai jos, adică aici cine stă? Aici
stă mai multă lume, că e o uliță. Se numește Strada Viorelelor, unde sunt eu despre această mini străduță, uliță, care se termină acolo. Aici este altă uliță, nu are un nume, adică nu e o stradă, doar o uliță până la care conectează două case. Ok, voi zbura drona până când îmi spune limita de zbor, pentru că ea nu te lasă să zbor până la 0%, pentru a nu exista riscul să o ciocnești sau să o pierzi în timp ce zbori. Cei de la DJI numind, să spunem că 3 minute aterizarea, 15 minute zborul, îi spun 30 de minute pe modul normal. Iar la mine a rezistat 20 de minute aproximativ pe modul sport. Chiar e super ok drona și nu mint cei de la DJI. Eu am fost Darian și ne vedem la video următor. La revedere!